Primarul Sucevei Ion Lungu a anunțat că, în urma discuțiilor purtate cu agenții comerciali din bazar, a luat decizia de a închide spațiul comercial în perioada 18-31 martie 2020. Măsura de sistare a activităților comerciale se va aplica inclusiv în bazarul privat, amplasat în partea din spate a bazarului municipiului Suceava și în care funcționează aproximativ 150 de chioșcuri în aer liber. În bazarul Sucevei sunt peste 1200 de spații comerciale, care funcționează 6 zile pe săptămână, mai exact de marți și până duminică. Pe lângă acestea, alte 150 de chioșcuri care nu sunt în spații acoperite sunt pe terenul municipalității, dar dacă se vor închide căile de acces, nu vor mai putea funcționa. În plus, conform deciziilor Comitetului Local pentru Situații de Urgență, începând cu 18 martie 2020, fiecare vânzător din piețele agroalimentare de pe raza municipiului Suceava are obligația de a purta mască și mănuși de protecție. Produsele expuse la vânzare în piețele agroalimentare de pe raza municipiului Suceava vor fi protejate cu folie transparentă. Mai mult, Poliția Locală va intensifica acțiunile de verificare în piețele publice și private de pe raza municipiului Suceava pentru a evita expunerea produselor la vânzare pe jos. Comercianții trebuie să-și procure singuri produsele de protecție impuse.